Elevii ciclului primar de la școala Nicolaus Lenau din Timișoara au celebrat în această săptămână tradiționalul Erntedankfest, sărbătoarea recunoștinței pentru roadele pământului, un eveniment cu semnificație specială în cultura germană. Sub îndrumarea cadrelor didactice, copiii au adus fructe, legume, flori și produse de sezon, transformând clasele și coridoarele școlii într-un colț plin de culoare, aromă și bucurie de toamnă. Evenimentul a fost nu doar o lecție despre tradițiile și valorile comunității germane, ci și o ocazie de a cultiva recunoștința față de natură, muncă și binecuvântările anului agricol. Activitățile au inclus poezii și cântece tematice, mici scenete și ateliere creative prin care elevii au învățat despre importanța respectului față de mediul înconjurător și a solidarității în comunitate. David sich jeder Land von Herzen freuen.